începem cu partea politicoasă, bine ați venit, noroc bun, asta e salutul mineresc, pentru că aici sunteți la sediu exploatării minere aparținătoare statului român. Dincolo de multe povești, controverse, fantezii, statul român are proprietăți aici, are o mină închisă, dar e încă proprietar pe aceste perimetre, nu sunt atâtea fel de fel. Deci aici e exploatarea, fosta exploatare, pentru că și-a oprit activitatea în anul 2006, a fost o forță, a avut 1000 de angajați, că nu vă imaginați că erau 1000 de mineri cu perforatoare în spate, alergau pe aici, o mină mai de zilele noastre arată altfel, era exploatare de suprafață, cu camioane, cu excavatoare, financiar, contabilitate, geologi, topografi, chimiști, deci tot ceea ce înseamnă o logistică în jurul unei exploatări miniere care se... se extragea aurul și argintul la suprafață. De 50 de ani se făcea asta, din anul 1971. Deci nu se mai lucrat în ultimii 50 de ani pe galerii. Vorbim aici de un zăcământ auro-argentifer. Un zăcământ de origine vulcanică a luat naștere acum 15 milioane de ani printr-o erupție explozivă. Nu mai erupe, azi vulcanul e ok, stată justiție. Dar a ajuns undeva până la 1100 față de nivelul mării, altitudine, acolo e vârful cel mai înalt al zonei aurifere, nu sunt doar niște vârfuri încărcate de brazi, sigur vegetația în timp le-a mai preluat, doar toate aceste zone au fost exploatate prin galerii, în antichitate, perioada medievală, perioada până în 1971. Bun, aurul nu s-a găsit chiar aici în vârful muntelui, prima dată. Și nici nu s-a găsit de celebru, puternicul și vestitul Imperiu Roman. Deci nu romanii au venit aici, s-au urcat în vârful munților, Roma, Victor, am găsit aur, proștii de aici n-aveau idee. E altă. Deci strămoșii acestui popor au o istorie complexă, au extras aur, au prelucrat aur, au avut tezaure, au avut bijuterii, au avut brățări, au avut de toate. Deci nu Roma ne-a învățat pe noi găurile în aceste munți, da? E o poveste mult mai lungă, mai complexă, istoria asta ne zdrobește cât e de complexă, aici s-au făcut, nu le faci din șaua calului, atâtea lucruri trebuie să fie aici. Deci Herodot vorbește de Traco-Agatârși, deci sunt 7-800 de ani înainte de Hristos, când îi consternează că îi străgeau aur din aluviuni. Deci s-a găsit prima dată aur pe râu, Crișul, Mureș, Arieș, timpul, clima, a desprins aurul din aceste filoane care ieșeau până afară și l-a dus departe. Oamenii când s-au stabilit pe cursul râurilor, acolo au găsit aur. Sigur, aurul era cunoscut din timpul străvechi, nu și-au dat seama ce e. Știau când l-au găsit. Și într-o treabă, nu găseau firișoare ca unii. Deci pepite de aur, cât alunile, cât nucile, bucăți mari în cursul râurilor, nu era o raritate. Deci erau atât de bogați acești Traco-Agatârși, deci pletele, se spune că erau împletite cu șireturi din fire de aur. Pe frunte purtau diademe. Deci au urcat pe aceste cursuri. Doamne, aurul nu crește în apă, vine de undeva. Și încet, încet au urcat pe cursuri. N-a durat o zi sau o lună, un an, doi, 100, 200 generații. Au ajuns aici. N-a fost complicat. Filoanele, venele, ieșeau până în versantul muntelui, au putut să intre în munții vulcanici tufăiere. De la suprafață, cele mai vechi metode pe care le știm sunt cu foc și apă. Puneau grămezi de lemne, fierbântau roca, aurul se topește la 1070 de grade, nu topiau aurul. Când fierbântau roca, când era fierbinte, aruncau pe ea apă rece. Diferența de temperatură o crăpa. Ei, nu puteau merge mult din cauza fumului. Dar uitați, se vede încă o astfel de galerie. Sunt mult mai multe, puțin în stânga unde e dusă vegetația, e ca o intrare într-o peșteră. Da, da. Deci sunt foarte multe galerii peste tot în acest perimetru. Multe nu se vede vegetație. Cine face o excursie în jurul zonei o să vadă o mulțime de galerii din marginea cărării. Așa au intrat primarii. După 10-20 de metri, da, ca și ciocane. Și scoteau aurul în coșul, de nu scoteau doar piață. Aurul, bucăți de aur, cât casca asta, nu-s legende. Sau nu o găseau din când în când. Au extras sute de tone de aur. Au transmis meșteșug cu getodacilor. Tezaurele getodacilor se cifrează, unii istorici ridică la mii de tone de aur. Sunt foarte clare consemnări. Din secolele 1-2 înainte de Hristos deja avem galerii, avem elemente de susținere, avem unelte, avem clar în subteran. Roma vine de aici pe la anii 101-102. Deci, fără să fim răi, multe popoare din lumea asta se mândresc cu istoria mineritului de 3-4-500 de ani. Decebal putea să zică, am o istoria mineritului de 1000 de ani. Ce mai să mai vorbim? Extraordinar!
Roma a venit pentru bogățiile astea aici, a cucerit, a fost o forță, un imperiu, are rolul ei în aceste exploatări, sigur, nu îl neglijăm, dar, cum am zis, la început ei au adus sclavi, mii de sclavi, coloniști, oameni cu experiență, au săpat galerii mai adânci, pe multe nivele, sisteme de aerișire, de evacuare a apelor și au transportat sute de tone de aur la Roma. Deci, fără exagerare, multe din clădirile Romei antice sunt cu aur de aici. Inflația au creat un imperiu. Bun, au săpat galerii de formă trapezoidală, le iluminau cu astfel de lămpi, au apărut în vremea lor, se numesc copaițe, da? Cu ulei de măsline, aici le-am găsit multe cuseu de oaie, au lucrat cu sclavi acolo, au plecat pentru că, nu pentru că au vrut, au fost alungați de alții, popoare migratoare ca hunii au venit după aur aici, da? Sclavii au venit după aur aici, principii maghiari după anul 1000 au cucerit aceste zone a Transilvaniei, au adus mineri sași, mineri germani, da? Au dezvoltat minele, au creat alt sistem, Imperiul Austro-Ungar, mai au trecut otomanii pe aici, Imperiul Austro-Ungar, sute de tone de aur aduse de aici. Deci a fost un centru foarte puternic de recoltare a aurului în Europa. Foarte. Mina a luat dimensiuni impresionante. De la sute de ani de dalte și ciocan s-a ajuns în perioada ei mediu târziu la praf de pușcă. Și apoi, în perioada modernă, la dinamită. 400 de metri are adâncime mina, sunt 19 etaje, sunt 150 de kilometri de galerie. Deci e o imensitate, un loc în care în câteva secunde de plin. De aici vreo 3 km pe galeriile astea întunecate, deci fără lumină, și apoi vreo 300 de metri pe scări, pe verticale, săptămâna viitoare ajungem acolo. Plin de aur, de noroi. De ce vreau să vă spun? Teoretic sunt interconectate între ele, dar nu sunt trasee turistice. Fiecare zonă, în perioada când se lucra, se numea un sector minier. Unii lucrau aici, unii în masivul ăla, unii în alți masiv, un șef al mine, un inginer șef, cunoștea toată mina. Un șef de sector, un inginer, cunoștea sectorul lui. Minerul știa locul lui de muncă. Erau conectate, se făcea aerisire, în perioada modernă erau ventilatoare de alea mari care băgau forțat aerul. Sigur, când s-a oprit activitatea, s-au oprit ventilatoarele, în rest e aer, îi spunem noi, aer mort, deci nu are oxigen, nu se poate respira în zonele în care noi mai mergem în control. De la mine mai e un inginer, doi, să facem verificări în jurul acestor galerii, să nu... Noi suntem la 100 de metri sub pământ aici, adâncime, asupra noastră, sunt 100 de metri de rocă vulcanică. Nu suntem într-un club la Doamne Ferește, ați văzut ce se întâmplă aproape de suprafață. E o zonă sub pământ. Nu ne jucăm niciodată cu aceste lucruri. Deci, în rest, nu se poate vizita. Galeria pe care ați venit face parte dintr-un complex foarte mare de galerii antice, medievale, moderne. De exemplu, din cei 150 de kilometri, avem vreo 8-10 kilometri numai așa. Gândiți-vă că sunt făcute numai cu dalta. Tot ce vedeți aici, vă imaginați. Fără lumina asta, cu niște opaițe, cu lumânări de seu, cu fel de fel, mulți sclavi dezbrăcați, numai cu cârpă pe ei desculți, în întuneric, cu dalta, aici le aduceau mâncare, apă, mulți nu rezistau. Aici dormeau, în nișe de astea înghesuiți, așa, pe animalele, mulți în 2-3 luni mureau. Deci nu că mai ieși afară, mai vezi soare, mai... Afară ieșeau cei care scoteau aur în spate. De astfel de trece. Nu ca cele, pe numai puțin să stai jos, bine? Așa. Deci așa arată treptele antice. Vedeți? Sunt tăiate tot în piatră. Gândiți că nu încălța nimeni cu Adidas, cu bocanci. Te sculți de 10-20 de ori afară, înăuntru. Scoteai coșul cu piatră, coborai, încărcai altul. Deci unii stăteau aici, spărgeau, alții făceau transportul, alții afară alegeau. Deci era un sistem complex. Erau 3.000-4.000 de oameni care lucrau aici acum 2.000 de ani. Apoi sunt altfel de galerii, ca cea pe care o vedeți, care au fost săpate în perioada medievală, cu praf de pușcă. Altele și altele continuă la infinit, unele peste altele. Toate aceste coluri au fost încărcate cu aur, deci n-au mers aiurea. Au gândit, merg după aur, când aur era așa, cât casca mea sau cât cartofii, nu era complicat să-l găsești. Urmau aurul și trebuia să respecte diferențe între două nivele, să facă aerisire, să nu moară aici, deci era o treabă gândită. Acum aurul e foarte fin îmbrășteat în piatră, nu se mai găsește în pepite, de-aia în ultimii 50 de ani s-a lucrat la suprafață. Deci mina e foarte, foarte fină. Ce să zic, e foarte greu. Aurul există, nu? Da, aur există.
încă e cea mai mare rezervă auriferă din Europa. Poftim? Cu giganții, aia de 3 metri și ceva, că a văzut o prostie. Știți ce vreau să vă întreb? Legat de prostie foarte. Că odată... Da, e o prostie de presă, de Facebook, n-are nicio... Nu există. Nu există. Nu există la Cianur. Nicăieri în România. Nu există așa ceva. Cianur în România se folosește, e o metodă de extragere aurului mai modernă. În România, da, în România se folosește din anul 1950. Deci, de multișor se folosește. În perimetrele miniere din Munții Apuseni și din zona Baia Mare, în accident, să nu rămâneți cu ideea că pe aici, prin munți, prin galerii, se toarnă ceanură cu găleata și la gura galeriei iasă aurul. Libertate! My God! Deci v-am spus că în timp s-au terminat filoanele, s-a terminat aurul nativ, a fost tot mai puțin și omenirea a inventat tot mai multe sisteme de sfărâmare. Astea deja sunt la capacități mai mari, primele concasoare, să le spunem mai în limbajul nostru. Se numește știampuri acționate de apă, știampuri din lemn. Apa, ca la moară, punea în mișcare roata aia, axul ridica bârnele, se numesc săgeți și au în capăt o piatră dură. Spărgeau piatra foarte tare până o făceau ca un nisip. Și apoi prin spălare. Aurul decanta în bazinele alea din spatele săgeților și piatra era aruncată. Ce aici se versea, arăta altfel peisajul. În timp s-a împăturat. Da, lacurile care sunt aici prin comună pe versanți au fost construite pentru a alimenta aceste știampuri care erau cu sutele. Pe sfârșit, trecere de pe la anul 1850-1900, apar știampuri acționate de motoare diesel și motoare cu abur. Un prototip din Anglia i-a adus ăsta, ele se numește știampuri californiene. Acolo au fost inventate, în California. Au ajuns prin Europa și până aici. Era asta de prin 1950. Sistemul, dacă avem vreme, sistemul de măcinare în mor cu bine. Piatra intra în această moară, peste ea bile de oțel, acționat electric, totul se măcina mai bine. Deci vedeți de la galerii medievale cu lemn, cu șine din lemn, cu vagonezi din lemn, încet încet se ajunge la puțuri, cu lifturi, cu vagonezi din fier, mașini de încărcat, acționare electrică. Aici sunt vestigii din perioada romană. S-au găsit în comună cimitire, locurile se închinau la zei, astea sunt pietre de mormânt, iar alea sunt altare cu zeii la care se închinau. Faceți o tură să le vedeți de aproape. Se forează aici, se bagă dinamită, bucăți se trește de rucă, se încarcă cu utilajele astea, se transportă, se macină și acolo în uzine se face prelucrarea și extragerea, electroliza și turnarea la final în lingouri. Cât funcționează. Când ai oprit, s-a oprit totul și tot acasă. Au fost și alte perioade, nu doar mina antică cu dalte și ciocan sau mina modernă cu superutilaj. Uitați. Pozele astea arată viața unei femei ca Fefeleaga. Mulți ați auzit da, da, de ea. Celebra Fefeleaga. Cum? Deci nu e o chestie, doar o poveste. Sunt fotografii autentice. Băieți de 8-9 ani lucrau la mină. Femeile lucrau. Acum v-am arătat știampurile. Ale erau amplasate aici, unde era apă. Pe firul voi, unde suntem noi, au peste 200 de știampuri. Femeile astea făceau, de aici din munte, pe cărările astea, nu de la carieră, cum erau atunci tingurile de galerii, bărbații scoteau piatra până aici și de aici o luau cu cai și o duceau până jos, unde erau știampurile să macine. Asta făcea și Fefeleaga cu calul ei Batul.
urca de 10-20 de ori până în munte și apoi cobora cu piatra pe care o aducea la șteampuri. La... Unii erau săraci, n-aveau bani, trăiau greu o viață, alții erau bogați, aveau aur, bărbați care se plimbau cu bordură de aur pe pantofi. De a fost un Eldorado, erau profesioniști, erau hoți de aur, aici le spune holoangă. Erau care stăteau și nu mai urmăreau pe alții unde găsesc aur, unde au zone concesionate. Mergeau noaptea, furau, crime, cazinouri, fete, distracție. Deci sute de ani aici a fost o viață complexă, un mod de trai. S-au născut, au crescut, au lucrat aici la 45-50 de ani, mureau de silicoză îngropați în piatra asta. Deci o viață foarte, foarte dură. Sigur, au fost oameni care și-au făcut construcții. Întreaga Europa a venit aici. Deci noi sărbătorim acum 100 de ani de când s-a unit Transilvania, până în 1918. Europa a venit cu toate forțele aici și a extras aur. Aventurieri, oameni pricepuți, oameni care s-au distrat, oameni care s-au îmbogățit.